Bine ați revenit, dragii mei, pe canalul meu de YouTube. Astăzi am pentru voi un tutorial de machiaj al acestui look pe care deja îl port, bineînțeles. Este un look destul de ușor din punctul meu de vedere, dar care este de efect și poate fi purtat și pe timp de zi, dar și pe timp de seară. Puteți să schimbați rujul neutru pe care eu îl port cu ceva mai roșu, în cazul în care doriți să fie mai de efect acest look. Și un mic side note, nu am nicio diplomă de make-up artist, momentan nu dețin acest lucru, însă tot ce am învățat în materie de machiaj am învățat singură și de pe YouTube și am practicat pe mine sau pe alte prietene care s-au lăsat sub mâna mea. Vă mulțumesc! Și până una alta nu uitați să dați un like și un subscribe, iar dacă v-a plăcut acest tutorial să îmi lăsați un comentariu și să-mi spuneți dacă mai vreți sau nu mai vreți în viitor. Până una alta, vă las cu fața mea nemachiată, iar noi ne revedem data viitoare. Bye! Hello! Cum v-am spus, aici este fața mea nemachiată, în toată splendoarea. Iar acum vom începe cu primul produs pe care îl folosesc astăzi, și anume un concealer de la Maybelline, Face Studio Conceal în nuanța 10 Fair Ivory. Pe acesta îl voi folosi pe toată ploapa pentru a uniformiza nuanța, astfel încât pun foarte puțin pe palmă și iau cu o pensulă fluffy, după care îl voi aplica pe ploapă și totul va fi uniformizat. Bun. După ce am terminat acest pas, urmează următorul, și anume, iau paleta de la Too Faced, nuanța Natural Ice, și voi lua cea mai deschisă nuanță din paletă, care este mată, pentru a aplica peste concealer, astfel încât totul va fi fixat. Nuanța se numește Heaven. O arăt și aici frumos pe cameră, este cea pe care o iau cu pensula. Și acum voi face același lucru ca mai devreme, și anume voi aplica pe toată ploapa, peste concealer, pentru a fixa totul. După ce termin pasul acesta, urmează să aplic o nuanță în pliul ploapei. Aici au nuanța Kashmir Bunny, pe care o voi aplica astfel încât să creez puțină umbră pe ploapă și să nu fie totul super white, alb, fără niciun pic de altă culoare. Totul constă în blenduire. Trebuie să blenduiți culoarea cât mai mult, astfel încât să se vadă cât mai natural, să nu fie o simplă dungă pe ploapa voastră. Bun. Aici mă puteți vedea că aplic foarte puțin din aceeași nuanță în colțul intern. Îmi place acest efect pe care îl las, astfel încât următoarea culoare pe care o voi pune fix în mijlocul ploapei. Și aici au nuanța mea favorită din ultima vreme, Lottie London Golden Hour. Este un fard metalic, Power Foil Metallic Eyeshadow, și este superb. Eu îl aplic cu degetul pentru că mi se pare că se aplică cel mai ușor. O să vă cadă puțin pe față, dar din moment ce am început cu machiajul ochilor, îmi va fi foarte ușor să îmi curăț tenul. Da, îmi place să mă strâmb. Aplicăm pe ambele ploape cu degetul, astfel încât până când ajungem la intensitatea dorită, după care vom trece mai departe. Hello din nou!
După ce am terminat acest pas, urmează să aplic eyelinerul, iar eu voi folosi Too Faced Better Than Sex Easy Glide Waterproof Liquid Eyeliner. Este un eyeliner tip peniță și îmi place că aplic foarte ușor cu el. O să fac o mică magie, o să dispar, iar apoi o să apar cu acest minunat eyeliner deja aplicat, pentru că este mult mai ușor astfel. Următorul produs avem mascara de la Too Faced Better Than Sex. Este o mascara pe care o am de aproape o lună, cred, și care, vă spun foarte sincer, îmi place cum îmi lasă genele. Îmi place că le alungește și le oferă volum, dar totodată nu le încarcă, ceea ce am descoperit că foarte puține mascara o fac. Cel puțin mie așa mi se întâmplă să îmi încarce genele. Aplic foarte frumos pe genele de sus, superioare, iar mai târziu voi aplica și pe cele inferioare. După ce curățăm tenul de fardurile care ne-au căzut pe față, urmează să îl și hidratăm, să-l pregătim și aici folosesc Illamasqua Hydra Veil. Este un primer rehidratant sub formă de gel, are o textură foarte ciudată, foarte gelatinoasă și transparentă, după cum puteți vedea. Iau foarte puțin și îl aplic pe ten pentru a-l pregăti înainte de fond de ten. Eu nu am aplicat SPF pentru că nu am plecat nicăieri astăzi, dar voi, dacă vă machiați și urmează să plecați undeva, neapărat să aplicați SPF. Urmează fondul de ten și îl am pe cel de la Illamasqua Skin Base Foundation. Cred că nuanța este SB07, sper să nu greșesc. Pun foarte puțin pe dosul palmei, după care îl voi aplica cu degetele pe ten și apoi cu o pensulă foarte fluffy îl voi distribui pe tot tenul. Îmi place foarte mult acest fond de ten pentru că, deși are o textură foarte grosuță, totodată are o acoperire medie. Nu mi se pare că are acoperire mare, însă acoperă ce aveți voi nevoie să acoperiți. Poate fi și buildable, deci îl puteți transforma și într-un fond de ten cu acoperire mare. Acum depinde și de voi ce anume căutați în ziua respectivă. Luăm pensula și întindem foarte frumos fondul de ten pe ten și veți vedea că are totodată o textură foarte naturală, de parcă nu am un fond de ten pe față, ci este pur și simplu tenul meu, dar mai frumos. Și am terminat și fondul de ten. Acum vă arăt cât de frumos se vede și pe cameră. Da, mi-a rămas puțin fond de ten pe buze, se întâmplă. Urmează să-l fixăm puțin cu pudra de la Catrice All Matte Shine Control Powder. Este cea nuanța Universal, este cea albă. Aplic foarte puțin sub ochi pentru a fixa fondul de ten, în zona T, pentru că acolo în general mi se întâmplă mie să încep să lucesc pe parcursul zilei, și foarte puțin pe celelalte zone ale feței. Da, îmi place să dansez, iar acum urmează să folosim paleta de la NARS, este cea Cheek Palette Exposed și este o paletă superbă pe care am descoperit-o, cred că de aproape 2 luni, iar eu voi lua nuanța din colț pe care o voi folosi pentru a îmi contura tenul. Au o textură foarte fină, mi se pare că se aplică foarte ușor și le și puteți crește intensitatea, puteți aplica mult mai mult dacă doriți, dar un mic sfat este să aplicați întotdeauna mai puțin pentru a vedea dacă vă place rezultatul pe care îl oferă, iar apoi reveniți în cazul în care doriți mai mult. Nu-mi place să-mi conturez nasul, doar aplic foarte puțin, iar apoi în zona bărbiei
și totul este done. Acum urmează blush-ul. Voi lua nuanța puțin piersicuță. Este o nuanță mai peachy. Foarte, foarte, foarte frumoasă și nu este deloc puternică. Totodată este pigmentată. Nu știu să vă zic exact care este numele, pentru că nu-mi dau seama. Toate numele sunt trecute pe spate și nu știu exact cum vin în funcție de ce am eu pe față. Acum urmează să aplicăm și iluminatorul. Luăm o pensulă sub formă de evantai, cum s-ar spune, și luăm nuanța cea mai deschisă, care este un iluminator superb, deci îmi place foarte frumos, este foarte fin, nu are particule exagerate și după cum puteți vedea, se vede foarte frumos pe piele. Aplic în zona obrajilor, pe nas, sub arcadă și o să aplic puțin și în colțul intern al ochiului. Am terminat și această parte și acum o să fac un pic de magie. Hello! V-am apropiat puțin pentru a vă arăta cum îmi aplic puțin fard pe zona inferioară a genelor și voi lua nuanța Honey Pot cu o pensulă foarte subțire unghiulară, astfel încât să aplic mult mai ușor în zona respectivă. Este o nuanță aproape asemănătoare cu cea pe care o am pe întreaga ploapă aurie, iar eu voi aplica foarte ușor în zona respectivă și va da un efect foarte glowy și bronzy perfect pentru vară. Am terminat și acum voi reveni cu mascara și pe genele inferioare, pentru că de aceea nu am aplicat mai devreme, știind că urmează să fac acest pas, îmi este mult mai ușor să aplic acum mascara decât înainte. Uitați cât de frumos se vede și cât de natural. Dar trebuie să ne facem și sprâncenele, după cum ar spune câțiva dintre prietenii mei, așa că este rândul lor. Voi folosi două produse, o mascara pentru sprâncene și un creion. Creionul este de la Benefit și este Ultra Fine Brow Defining Pencil în nuanța 3.5. Este perfect pentru nuanța sprâncenelor mele. Aplic foarte, foarte lejer, nu-mi place să le am foarte conturate, cât mai natural încerc să le dau o formă puțin mai plină față de ce formă au ele deja. Hello! După ce am terminat, luăm și mascara pe care urmează să o aplic. Da, și aici îmi dau seama că în loc să-mi iau mascara pentru sprâncene, mi-am luat mascara normală pentru gene, which is not good. Ok, one second, I'll be back. Revin cu ce trebuie. Mascara pentru sprâncene de la Ico este un brow gel Style and Define și să știți că îmi plac foarte mult produsele de la Ico. După cum ați putut vedea, am și mascara pentru gene, dar am și mascara pentru sprâncene și sunt foarte, foarte bune, deci dacă aveți ocazia să le folosiți, give it a go. Au și un preț destul de ok din punctul meu de vedere și le găsiți mai peste tot. Am terminat, totul arată super ok. Ce urmează să mai facem? Ei bine, cred că trebuie să ne mai dăm și cu ruj și voi folosi două rujuri. Cel de la NARS este nuanța Toled, este un ruj mat, iar cel de la Illamasqua este nuanța ruj à lèvres Bang, cred, dacă nu mă înșel. Ambele sunt travel size și sunt foarte drăguțe. Unul este mai rozaliu, unul este mai portocaliu spre natural. Prima oară încep cu cel de la Illamasqua, pe care îl aplic pe toată suprafața buzelor. Nu fac efect ombre sau ceva de genul, doar îl aplic pur și simplu. Da, fețele pe care le facem când ne aplicăm ruj. Urmează și cel de la NARS.
pe care îl aplic peste și pur și simplu se creează o nuanță mai diferită, mai specială, amestecându-le pe cele două, care mie îmi place foarte, foarte mult. Am terminat și machiajul de astăzi, după ce am aplicat și rujul. Să știți că mie îmi place foarte mult ce a ieșit. Este un machiaj natural, dar totodată de efect, datorită acelui far pe care l-am pe ploapă. Iar aici mă veți privi pe mine cum vă arăt câteva secunde mai îndeaproape machiajul meu. Sper că v-a plăcut și dacă mai vreți astfel de tutoriale, let me know în comentarii. V-am pupat! Bye!